nebunii bogați ai acestei lumi ne obligă să ne vaccinăm împotriva voinței noastre pentru a promova planul lor murdar de reducere a populației, manipulând milioane de oameni sub pretextul așa zisei sănătății publice. Sănătăți publice. E o rebeliune, un război împotriva regelui regilor, împotriva poruncilor și legilor sacre pe care cei mai mulți se fac că nu-l văd încă o dată. Cei mai mulți se fac. Nu. Cei care nu au darul discernământului, dragii mei, cei care nu stăm pe genunchi și nu se roagă, nu au acest dar. Zic, așa e bine, cum zic bogații nebuni. Și închei, pentru că aș avea multe de spus, dar acum ar trebui să luăm o decizie. Și anume, noi creștinii, cum ne poziționăm? De partea bogaților nebuni, a care soartă va fi ca cea care ați auzit-o mai înainte, sau de partea regelui regilor, care este întotdeauna biruitor? Trebuie să decideți. Nu mai este timp să spui, eu vreau să driblez așa. Nu se poate. Ori de partea regelui regilor, ori de partea nebunilor bogați ai acestei lumi. Dacă ați decis să fiți cu el, atunci haideți să ne unim cu toți în rugăciune, sub Sfântul Acoperământ al Maicii Sfinte, pe care asta o sărbătorim în intrare în templu, și pe care regele regilor a făcut-o regina cerului și a pământului. Pentru că ea este vârful de lance acum în bătălia împotriva acestor bogați nebuni care sunt sub pulpana Satanei. Dumnezeu nu se decide cu propriul lui Creator. Dumnezeu o trimite pe Maica Sfântă tocmai ca să facă de râs pe toți acești bogați nebuni și pe Satana, pentru că ea este cea mai umilă dintre toate femeile. Ea este cea care îl va umili la final pe Satana, ea va zdrobi capul șarpelui infernal. La Geneza 3:15, Domnul spune, în zorii, să spunem, civilizației sau omenirii, atunci când a fost alungată Eva, a spus, tu îi vei zdrobi, femeia aceea, o anticipează pe Maica Domnului, îți va zdrobi capul. Și Maica Sfântă va fi cea care va zdrobi capul șarpelui infernal a Satanei. Astfel, vom da o replică puternică tuturor bogaților nebuni prin această umilă rugăciune, care este rozarul. Vedeți dumneavoastră, mulți nu mai e la modă să te rogi rozarul. Ba, zice că ce e asta, rugăciune, să tot repet, nu știu. E o rugăciune umilă pe care Maica Sfântă a spus că cu ea îl va lega pe Satan. De aceea, dragii mei, vă invit ca să participați la această cruciadă a rozarului, nu pentru ca să se schimbe inimile conducătorilor noștri. Asta este scopul cruciadei. Și vă mai dau un exemplu ca să vă conving. În cartea Exodului, capitolul 17, 11-13, vedem cum evreii se luptau cu amaleciții. Și Moise s-a urcat pe un munte și se ruga cu mâinile întinse. Și când Moise se ruga cu mâinile întinse, atunci evreii erau biritori. Și când bietul Moise, bătrân fiind, obosea și lăsa mâinile jos, adică nu se mai ruga, atunci amaleciții erau biruitori. Și atunci Iosua Acor au venit și au ținut mâinile așa, ca să poată să țină mâinile îndreptate spre să roage. Și atunci, dragii mei, evreii au biruit definitiv asupra amaleciților, o victorie covârșitoare. Dar, dragii mei, și noi să ridicăm mâinile spre cer. Pentru ca poporul rămas credincios, regelui regilor, să biruiască în această luptă cu bogații nebuni ai timpului nostru. Dragii mei, poate, nu știu,
Dumnezeu știe. Poate că rugăciunea asta, a 6-a duminică a cruciat din Rozarului, care o facem în curtea bisericii, poate că această rugăciune umile care noi am făcut-o, poate că am împiedicat implementarea certificatului verde. Uite că se tot ceartă acolo, se tot bață, tot nu știu ce, și nu reușesc să mai pună pe ordinea de zi implementarea urăciunii pustirii, adică implementarea tiraniei în România. Implementarea tiraniei în România. Uite că nu. Haideți, dragii mei, să fim în postura lui Moise și cu mâinile ridicate în sus, cu această armă de nebiruit, care este rozarul, să dăm o replică bogaților nebuni a acestei lumi și, nu, a bogaților nebuni din țara noastră, nu? Că nu săracii aia care conduc. Îi săraci, sunt bogați, nu? Și poate că această rugăciune, că poate, sigur, această rugăciune umilă, făcută împreună cu Regina Cerului și a Pământului, va distruge toate planurile mărșave acestor să credei, Dumnezei, care vor să răpească libertatea copiilor lui Dumnezeu.